Dar ți-am zis că eu am rămas cu rigen la română, știi, nu? Ți-am zis povestit, nu? A, nu. În casa 12-a... Păi dacă te-ai dat la profesoare... N-avea cum să te dai la ea, că era... avea boală pe mine. Păi, goie, gândește-te că tot liceul am făcut cu aceeași profesoară de română. Și în clasa 9-a, jucam tenis în curtea școlii acolo, știi tu? Și ai dat cu mingea mașină? Și știi că parcau acolo. Și vine într-o zi, eu jucam tenis acolo, jucam pe bani, pula mea 10 lei partida, pula mea genera derby. Și vine asta, mâncatea și plata cu un Peugeot 206, parchează fix lângă teren, cum era terenul marcat așa, fix lângă teren. O văd, ea mă vede, observeam, nu știu ce, și vine la mine și zice, așa zicea, maestre. Zice, maestre, avem oră, aveam două ore legate. Au și zic eu, creier, clasa nouă. Da, doamna, dar am scutire. Zic că am scutire, îți imaginezi? Păi eram acolo și aveam scutire pe ziua aia, fiind la jucând tenis acolo. Păi de atunci mâncați și pula ta, numai maestre m-a ținut. I-am zis că am scutire, că îți imaginezi ce era minte, ce era minte ei? Ce se gândea? Și era și-o de-asta etică, morală, cum ar veni, știi? Dar cu care, mă, ce ai făcut? Cu bala aia n-ai făcut nu, cu bala aia? Nu, Arhip, Arhip, okay, mă, nu cred că ai prins-o, nu știu că ai prins-o. Păi și ce, mă, și în ce clasă te-a lăsat? Într-a 9-a sau într-a 10-a? Fii atent, și clasa 9-a m-a prins cu asta, adică mi-a făcut șahmat. Mi-a dat direct soata ala. Și de atunci la ore, n-aveai cum, nu scăpam. Primul lucru s-a uitat dacă sunt eu în clasă, înțelegi? Primul lucru, asta e. Și m-a strigat direct, maestre, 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 mai maestre, mi zicea. Și bă, clasa 9-a așa era supărat pe mine, pula mea, supărată pe mine, pleașcă, nu mai știu ce. Nu te minci oricum, 6, maxim 7, gen, mă ținea numai așa, gen, numai tema, numai dacă mi-am scris alea, dacă numai așa mă ținea. Și în clasa 12-a ajunsese la capătul puterilor cu ei. Pentru că în clasa 12-a... Tu sau ea? Ea. În clasa 12-a am organizat balul bobocilor. Și pretextul ca să nu te duci la ore e că vindeai bilete, cum ar veni pentru balul bobocilor. Și nu ne-am dus la nicio oră în pula mea, eram noi trei inși, eu cu Radu și cu Dani. La nicio oră nu ne-am dus. În primul semestru la nicio oră nu ne-am dus. Vineam bilete noi, eram scutiți. Și asta îți dai seama, fiind și boală pe mine, văzând că nu are când să mă asculte, era singura ei plăcere să vină să mă ia la pulă. Pe primul semestru, nu știu cum dracu, am reușit să iau 6, că luasem notă mare în teză și am avut media 6, mâncația și curată pe primul semestru. Și pe al doilea semestru, mâncația și plata, n-am mai avut cum să lipsesc, că deja m-am amenințat cu pușcăria. Pușcăria, că mă exmatriculează, că pula mea, știi? Era dirigau, poate și pe dirigau. Ai fost și la un an. Da. Pe dirigau, poate știu cum o cheamă pe dirigau, mamă, mâncate și poate cel mai bine este pui rău cu profa de română când tu ești la un an. Da, a fost perfect. Și fii atent. Clasa 12 n-avea ce să mai lipsesc, că eram trebuia să fiu prezent. Și m-a luat direct în primele, ești de bun. Primele 3 note, 4. 4, 4, 4. Aia avea linie de pătrari? Da, 4, 4, 4. Ultima notă, 3, mâncate și plata. Îmi dă 3. Zic, mamă, începe să fie derby, că dacă mai scad un pic în golaveraș, ieșeam, știi, ieșeam la somn. Nu-ți mai este nici 4 media, da, să iei 5. Da, și eu trebuia să iau 4, da. Și până la urmă mâncați se lupta, avea bine un derby pentru media 4 la română, mă luptam cu 4, mă luptam să iau 4. Și... Ce fel de câine să fii ca om, ca să te vezi la păcănele? Ia, frate, de aici Sergiu, și du-te, uite-te la cine dacă vrei tu, frate. Nu mă mai întrerupe, să-ți trăiască, mă, te-o spune așa ceva. Așa, yes. Așa, și zic, văd că începe să fie derby și încep să dau un pic din coate, știi? Încep să fiu mai atent, să nu știu ce, să dau unde, că orice răspundeam și chiar dacă era corect, făcea cumva să nu fie corect cu aia, gen, nu știu, a fost tot asta. Am răspuns cu aia la o întrebare, gen, random, rău, ca să vezi cu aia, să moară, frate, ți-a întâmplat vreodată? Eram cu sora, mă jucam LOL. Și sora mea vine la mine random, vine la mine și mă întreabă, știi un sinonim pentru cuvântul zgârcit? Avar, așa. Avar. Și exact, îmi zice avarul și eu nu eram atent, îți dai seama, abar n-am. Și după aia la școală, cu aia la intervenție de, nu știu, de două săptămâni la două săptămâni distanță, întrebare random, eu nu eram atent, bineînțeles, și aud doar asta. Cu neologism. A plecat. Neologism pentru avar. Pentru zgârcit. Păi da, dar vezi că avar nu e neologism, cred că e arhaism. Eu așa țin aminte ca treaba ta aia. Mă rog, neologism, cred că poate să fie neologism. Sau așa cum zici tu. Vechi, avar. Și zic eu avar. Și ce crezi cu aia că face aia? Zici, a văzut că am răspuns și da, nu știu ce. Și trece mai departe cu aia și mă se preface că n-a auzit în pula. Nu știa nimeni cu aia, era mâlc, eu vreau să tac din gură. Prăjău ea, da? Bătă. Și după aia, cum de cum îmi iese media 4 cu aia, gen, îmi iese cu arbitrii 5 total. Și după aia la BAC, dai seama că n-avea nicio speranță la nimic, profa era dead, singurul care nu o să ia, eu. Și cât crezi că am luat la BAC cu aia la română? Tu știi. A, că știu cum se iau BAC-urile în HD-ul acolo.
S-a luat, da, și s-a și făcut. Crezi că mă, dacă era primul an când a pus camera, nu s-a putut copia deloc. Adevărat? Mă jur, primul an când s-a pus ce camera, a luat pișa pe ei. A luat un coleg de-al meu, ești nebun, abia a intrat în bac, a dus măsa vreo 20 de sacoșe, mâncați-i. Asta făcea clasic. Și a luat 9,50 la bac, mâncați-i, și curata, n-a avut milă cu aia. A fost pe stilă, n-a avut milă cu aia, nu să iei un 5, un 7, asta un ceva. Asta zici să treci. Direct 9,50, a luat mai mult decât aia, dar învățaseră toată viața. Eu lor, n-am ești nebun. Fost, n-am fost așa, obrat, n-am fost. Dar mama română a luat 9,10 cu aia. 9,10 la duceam la baie, băgam alea la pulă. Cea mai mare notă din clasa aia a murit profa de română cu aia, că n-a văzut cât a luat. Cât ai luat? 9,10 la română. Și media totală la banc 9,00. Dar a murit când ne-am dus acolo cu aia, era și ea aici nebun la cap. Înnebunise, mă, m-am dus la aia să rămână la 9. Bravo, bravo, maestre, felicitări, ce se prefăcea că se bucură, ești nebun la cap. Și după aia cu aia, ca să vedeți lume, mâncava și pe la voastră, la mine în clasă erau 4-5 tocilare de alea care pula mea gen așa au luat mai puțin decât mine. Mamă, dar și... de la ce ți-ai luat? Ți-ai adus aminte de intro de la Wednesday, de zice că să... Cine s-a gândit să pună toți copiii distruși cu toți ce? Adulții de... N-au avut nicio finalitate în viața lor și au ajuns profesori la liceu. Știi. De la aia te-ai luat? Nu, nu mai știu de ce am luat, dar nu, dar bravo. Așa, și fii atent. A prezentat-o bine Wednesday. Și... ce ziceam? Ca să vedeți. 4-5 fete de la mine din clasă, tocilare de alea, 10 pe linie, toți anii, fără absențe, nicio absență, tocilare maxim, ești nebun. Invidioase maxim, unghia în gât, că am luat mai mult decât ele la bac. Ele n-au luat, nu cred da, că... Da, fiind nu e mai mare ca mine, are 40. Da, am 45. Și... Coaie, mă sunau, cu număr ascuns, să mă înjure. Coaie. Mamă, îți dădeau doxing, de să moară, coaie, mamă, să doxing în 2000... Mă sunau, să mă înjure. În 2000 cât? În 2011, coaie. Da, 2011-2012. În și... 2007 am dat eu. La 2011 am terminat facultate. Și în 2020 masterul. Am avut un meci mai prost. Mă suna, coaie, mă înjura că băga mea și pula morții tăi, că ai copiat, că tu nu meritai să iei bacul, că nu știu ce... Cu voce că... de fată? Da, mă, da, fete, mă sunau fete să mă înjure, coaie, ești nebun la cap. De multe ori, gen, noaptea, mă sunau noaptea, ești frustrate, da, ești nebun la cap. Media totală 9 media totală. Am luat 9 și 10 la română. Și a plecat. Asta n-am mai auzit-o până acum, să-ți dea fată dox. Coaie, că ai luat notă mare la... Nu știu, mai puteau de ciudă, ești, păi erau de alea care au luat 10 pe linie, coaie, 10 pe linie, ești nebun. Adevărat, fine, vrei să mergem la facultate sau mor tu? Să mor tu, vrei să mergem la facultate? Să mor tu. Băi, vorbeam cu Tibi, vorbeam, nu vorbeam la mișto. Mergem noi trei la facultate? Băi, mă jur, mergem acolo la mine, la Titu, sau ce e acolo lângă mine? La Pădumbovița acolo. Păi și Cantemir și Titu, vezi că Cantemir a făcut mama. Și Titu a făcut Ion. Băi, niște pizi de acolo. Știu. Băi, mâncați-a și pula ta, ce iese de acolo în fiecare zi. Vai de pula și de inima mea. Și e curvăzăraie, mamă, anul întâi, fiecare an. Dar n-ai ce... stai că am uitat că a făcut mama Cantemir, dar am fost și jumătate de semestru. Adică jumătate de semestru în prima zi. În prima zi mi-a dictat aia numai de-alea de... În continuu, scriam în continuu. Și gen, scria, îți dicta repede să nu poți să scrii, să-i cumperi cursul, știi? Și am zis, facultatea asta nu-i de mine. La revedere. La revedere. Și m-am dus la construcții, numai la seminarii. Primul semestru n-am știut ce e la curs. Ce ne-a plătit, mă, aici? Ne-a aruncat un pic și nouă ceva? Un milion jumătate. Cei trei hărțuitori de la facultate? Păi mă, nu sunt minorele. Nu sunt minore, mă, ce-s prea bune, prea mari. Vezi, s-a gândit la fratele lui, vorbea cu Tibi, acum nu se mai gândește că e însurat, ești nebun? Păi nu, mă, că a zis că el vrea și el să se înscrie la facultate, că și el e la fel ca învețe, noi. Să învețe, da. Ca noi, ca mine. Ca noi! Morții, mă, tu ești tot pe să moară frații mei. Ai și rezidențiatul și dizertația și tot aici. Am pe morții mei. Pulă. Zi, mă, ne băgăm așa la Caterinca. Păi, mă, și scrie, mă, jur pe ce vrei tu, aș merge acolo. Păi, mă, morții tăi, că nu mai e taxa 25 de milioane, e vreo 40 acum aici, nebună. Trebuie să luăm ca lumea la aparate. Păi și... Trebuie da, să luăm la... Scrie, mi-și nebună, scrie acolo, în pula mea, vedem cum e. Chiar aș vrea. Facem drept, tu cu aia, ce pula mea, stai și noi, ieșim și noi avocați. N-ai, mă, ce să faci, dar nici la... Bă, n-ai, deci n-ai ce să alegi nimic din facultatea aia, gen... Coaie, de tot celă de aia proastă rău de tot, dar nimic. Dar și care e partea pozitivă? Că sunt grile de alea și... Japoneza, mâncați-i și acolo. Păi, vezi că merge și acolo. Ce? Mă, frate, mi-e lejer la titlu.